Bună! Bine ați revenit pe canalul nostru de YouTube. Eu sunt Dr. Alexandra Bloju. Iar eu sunt Dr. Alexandra Popa. Și astăzi vă răspundem la curiozitățile voastre. Nu uitați să vă abonați, să dați share și like acestui video și să apăsați butonul de notificări, să nu ratați videoclipurile noastre. Am făcut o selecție, nu? De câteva întrebări pe care le-am primit pe YouTube și pe Instagram și am spus că astăzi încercăm să răspundem la o parte din ele. Prima întrebare pe care am primit-o a fost: ce trebuie să conțină obligatoriu o rutină? Obligatoriu o rutină, indiferent de tipul de ten, trebuie să conțină gel de curățare, fie că vorbim de gelul de curățare pe bază de ulei, laptele de machiant sau apa micelară, și un gel de curățare blând, căci noi am vorbit și încă vorbim despre curățarea în 2 pași. Apoi, o cremă hidratantă și obligatoriu crema cu factor de protecție solară minim 30. O altă întrebare a fost: dacă stau toată ziua în casă, trebuie să aplic crema cu factor de protecție solară? Răspunsul este da. Am spus într-un videoclip anterior că ultravioletele de tip A pătrund prin fereastră, deci ajung la noi în casă. Dacă ai birou în fața ferestrei sau în apropierea unei ferestre, clar vei fi în ținta lor, nu? Și atunci trebuie să folosim o cremă cu factor de protecție pe al cărei ambalaj să scrie neapărat că oferă protecție și pentru ultravioletele de tip A. Mai mult decât atât, dacă stați toată ziua cu ochii în televizor, în laptop, în telefon, trebuie să folosiți o cremă cu factor de protecție și împotriva luminii albastre, nu e așa, mai ales dacă avem melasmă. Exact, de exemplu. Exact, da. O altă întrebare a fost legată de cremele în funcție de anti-aging în funcție de vârstă, cum ar trebui folosite. În primul rând, indiferent de vârstă, SPF-ul reprezintă cea mai bună cremă anti-aging. Bineînțeles că în funcție de particularitățile fiecărui ten, anumite produse se adresează unui anumit tip de ten. Nu am mai vorbit despre lucrurile acestea, dar dacă tu ești constituțional mai ridat, ai pielea deshidratată, poți să începi să folosești un ser cu acid hialuronic sau o cremă cu retinol, 1% întâi, nu începem cu activi foarte puternici, mai ales dacă suntem la început. Și neapărat, repet, crema cu factor de protecție solară, minim 30. O altă întrebare a fost: ce sunt activii? Activii sunt niște substanțe chimice care își propun să rezolve o anumită problemă a pielii noastre sau să îmbunătățească aspectul tenului nostru, nu? De exemplu, vitamina C este un antioxidant puternic. El ne ajută să luptăm împotriva agresiunii ultravioletelor, dar nu înlocuiește SPF-ul. De asemenea, acționează pe petele hiperpigmentare. Contează aici foarte mult și formula chimică în care se găsește. O să mai vorbim de vitamina C, este un subiect larg, despre care o să mai vorbim. Ce este un ser? Este un produs de îngrijire iubit de către voi, dar și de către noi, care are o textură lejeră, lichidă, care în mod normal ar trebui să conțină o cantitate mai crescută de activi, comparativ cu cremele, de exemplu. Ele sunt opționale, nu trebuie să fie neapărat în rutina voastră. O altă întrebare foarte interesantă a fost: ce este de fapt tonerul? Tonerul arată ca o apă, dar nu e apă. Datorită acestei texturi legere, el penetrează foarte repede în piele. Produsul ăsta a pierdut foarte mult teren prin anii 90 pentru că avea un conținut crescut de alcool, era destinat în principiu tenului gras. Din cauza acestei concentrații crescute de alcool, usca foarte tare tenul, deshidrata, apărea o senzație de înțepătură, de arsură, usturime. Însă astăzi, din fericire, s-au dezvoltat diverse formule care sunt destinate oricărui tip de ten. Uite, de exemplu, și eu am un toner hidratant pentru tenul meu uscat. Exact, cum spui și tu, există tonere hidratante, tonere exfoliante, tonere care conțin antioxidanți sau antiinflamatori în funcție de problema pe care vrem să o rezolvăm. De asemenea, acest produs este opțional în rutina noastră de îngrijire. Da, chestia aia aspră, probonelele alea pe care le avem pe piele, pe brațe sau pe coapse, ce sunt și cum le rezolvăm? Afecțiunea asta se cheamă keratită pilară. Ceea ce vă recomand eu este să nu folosiți exfolianți fizici, adică scrub-uri, bureți abrazivi, degrabă folosiți cremă emolientă hidratantă și exfolianți chimici, cum este acidul lactic, acidul glicolic sau RE într-o concentrație mai mare.
fiți perseverenți, chiar dă rezultate foarte bune. Da. Care este cea mai bună cremă anti-aging? Să le spunem? Da. Crema cu factor de protecție solară minim 30 este cea mai bună arma noastră în lupta cu îmbătrânirea, produsă de radiațiile ultraviolete. Pe lângă asta avem și acizii retinoici și retinolul, nu? Sunt șervețelele demachiante bune? Nu, doar dacă ești pierdută în sălbăticie sau dacă pur și simplu ai plecat cu avionul, ești într-o călătorie și efectiv prefer, bineînțeles, să te demachezi decât să te culci machiate, este. Deci folosești șervețelele demachiante, dacă se poate să nu conține parfum, ar fi perfect. super. Da. Ce sunt umectanții? Păi e bine de știut că produsele cu capacitatea de a ne emolia pielea sunt de 3 tipuri, da? Umectanții, emolientele și ocluzivii. Umectanții sunt niște substanțe, cum este acidul hialuronic, care au capacitatea să absoarbă moleculele de apă, fie din atmosferă, fie din straturile profunde ale pielii. De aceea este foarte importantă și umiditatea de la noi din casă, atunci când ne punem, de exemplu, un ser cu acid hialuronic, nu? Exact. Să nu avem umiditate de 20%, pentru că altfel o să ne deshidratăm straturile profunde ale pielii. Emolientele sunt niște substanțe care practic creează niște punți între celulele din epiderm, astfel încât să protejeze împotriva pierderilor excesive de apă. Deci mențin acolo hidratarea. Exact. Iar ocluzivii sunt niște substanțe care formează o peliculă la suprafața pielii și practic sigilează pielea, astfel încât să nici nu pierdem apă și să se păstreze și toate substanțele nutritive și hidratante pe care le-am aplicat pe față. Foarte interesant. Da. Dacă aveți mai multe sugestii, întrebări, le puteți lăsa în comentarii și vom mai face și alte clipuri în care vă răspundem la întrebările voastre. Și nu uitați ce vă spunem noi mereu, nu? Da. Aplicați crema cu factor de protecție solară. Să vă abonați canalului nostru de YouTube, să dați like și share acestui video și să apăsați butonul de notificări, că avem atâtea idei interesante și e păcat să le pierdeți. Și puteți să ne urmăriți și pe Instagram. Da, cum era să uit de asta! Pa!